Salutare, fraților, și bine v-am regăsit la un nou episod. Deci astăzi vom vorbi cum să fiți în top cei mai buni jucători de standoff, ce posibilități aveți ca să ajungeți în acest top. Și da, scuzați-mă că nu prea am fost activ zilele astea, că n-am mai postat de nici foarte mult timp, da? N-am mai postat eu de un anumit timp și poate v-a supărat chestia asta. O să vă las niște coduri pe ecran, dar la anumite secunde, că nu vreau să le las acum chiar pe toate, cum să aveți acest cuțit și aceste mănuși, această armă, acest skin pe armă și acest skin pe 350. O să vă las o să vă mai las genul ăsta, cum să vă spun, un promocod pentru M4A1 Samurai. Deci ca să ajungeți în top 3 să jucați cât mai bine, trebuie să aveți cel puțin 2, 3, 4 turnee câștigate, trebuie să aveți o medalie, cel puțin o medalie de, cum să zic, peste o medalie de gold sau elite, una sau, nu contează. Și gen, trebuie să aveți propriul vostru clan, trebuie să aveți câteva meciuri câștigate și ajuns pe un loc 1 pe clanul ori vostru, ori prietenului tău. Și da, ca să ajungeți bun, ca să puteți să jucați bine, că vorba e și asta. Voi când trageți, voi fraților, voi trageți așa, frate, la picioare. Dar dacă trageți aici la picioare, îți dai seama că omul nu o să moară de aici de sus, de unde e el aici sus. Nu o să moară dacă îi tai aici jos. Și ca să noi putem să fim mai buni, asta trebuie să facem. Ai sărit, bam, ai schimbat arma, bam, i-ai dat. Ai rămas fără gloanțe, scoți repede pe 350 sau nu contează ce armă să ai, da? Să scoți repede pistol, dar gen, care e ideea? Da, există și pistoale, gen, că, dar nu lăsa jocul așa, iurea. Ca să ajungeți foarte buni, trebuie să faceți tocmai ce v-am zis. Țintiți la cap, fraților. Încercați când mergeți să faceți voi așa o gândire, când sunteți gândiți repede, gen, să-i dați repede în cap. Nu știu cum să vă zic. Deci nu știu cum să vă zic. Uitați, de exemplu, zona asta cu negru de aici. Aici se presupune că capul. Tu mergi frumos așa să te gândești că capul e pe aici. Te-ai pus jos, i-ai dat. Facem așa, acum o demonstrație. Dat, l-ai omorât. Pentru că mai mult de 2-3 hituri în cap nu prea ține capul. Ar fi insane dacă ar ține. Și da, cam ăsta ar fi șanse să ajungi. Deci cine a prins promocodurile, bravo, tată. Da, ce să vă zic. Cam asta a fost videoclipul de astăzi. Nu uitați, fiți cât mai buni, fraților. Fiți voi. Și să nu mai aud că Phantom ăsta e foarte bun, că de-astea, că e copil pe lângă mine și pe lângă Softic, pe lângă Vlad, pe lângă toți ăștia. Și da, vă salut, fraților. Și nu uitați să dați și voi raport la un Zenova. Știți ce zic? Hai. Și un raport și la Yakuza. Hai, vă salut. Pa. Ciao.